părere aveți despre războiul din Ucraina? Ar fi bine să susținem poporul ucrainean fiind aici, aproape fiind o țară vecină? Bineînțeles, și se mai discută oare asta. Avem o scrisoare pe care o trimitem către Rada Supremă în Ucraina și dorim să susținem poporul ucrainean în lupta pe care o duce, pentru că avem un dușman comun care de 30 de ani a ocupat Transnistria, cum a anexat Crimea, Donetskul, Luganskul și Zaporojie. Și dacă puteți să ne ajutați cu o semnătură. Și dacă cândva erau prietenii noștri, s-au făcut și încă mai încearcă să mai zic că Aici cu semnătură. dreptate. Da, despre armata Republicii Moldova, ce puteți să spuneți? Avem o armată puternică, avem o armată... Avem o armată care e de formă, bineînțeles, deci în fața unui agresor, de exemplu, cum este Rusia, chiar și alții, nu avem noi așa și nici finanțe și să susținem, să organizăm puternic noi, da. Dar totuși în situația aceasta care noi suntem foarte aproape de punctul de război, ar fi bine statul să investească mai mult în armata Oricum, noastră. nu pot să investească dacă în Ucraina, de exemplu, era o țară mai dezvoltată, mai puternică, cu finanțe și așa mai departe, Este o țară mai mare. mai mare și susținut chiar acum de întreaga Uniune Europeană și nu numai de Statele Unite, de alte De NATO. țări și așa mai departe, și nu pot să se reziste. Ce am face noi? Deci chiar dacă am mai investit acolo câteva milioane sau Nici milioane. oameni nu avem așa. Nici oameni și o sta așa și care trebuie să lupte, să plecați pe hotare toți la muncă, ca să-i recheme de acolo, de acum e o problemă. Cred că nu are rost să avem așa strictul necesar, zicem, acolo pentru... Ia ca când vin delegațiile, este pentru întâmpinare, pentru așa, poate ordinea publică să mai mențină, adică cum, să ajute la... Armata nu se folosește numai pentru apărare, dar se folosește în caz de calamități Da, naturale și așa. calamități, bine, asta zic și eu, și sau iată, când mai sunt niște conflicte acolo, ei locale, zicem a noastră, din țărișoara noastră, da? Așa că să luptăm noi cu... Dar fiind o țară care tinde spre integrare în Uniunea Europeană, cea mai principală problemă este problema transnistreană. Cum Da. noi putem rezolva această problemă ca noi mai departe să mergem să ne integrăm în Uniunea Europeană? Da, dumneavoastră, ia că dumneavoastră, că sunteți cum, jurnaliști sau mai știu, Da, da. vedeți rezolvarea acestei probleme? Eu încă nu o văd. Pe cale pașnică nu o văd. Da, armată nici atât, că La n-avem armată nu avem. cu ce să le stăm și Cu ajutorul la NATO de putea rezolva acest conflict. mă închipui că ar fi un conflict iar de tipul Cum cel este în din Ucraina. Ucraina și nu cred că Nu avem. se va rezolva. Dar cunoașteți ce înseamnă NATO. Da. Toate țările europene sunt în NATO, Și nu practic. numai de europeni. Bineînțeles, da, cunosc organizații. Canada, care- Statele Unite ale Americii, țări din Uniunea Europeană. Eh, Și toate țările sunt asigurate de o Alianța asta, securitate deci oarecare. nu-i de azi, de ieri, are ani, când erau noi, pe timpurile sovietice. 80-90, Da, da. știi, de asta. N-ar fi bine ca Republica Moldova să devină membru NATO? Ca ulterior, pentru că, de exemplu, majoritatea țărilor care s-au integrat în Uniunea Europeană au intrat în NATO și după asta s-au integrat în blocul economic deja în Uniunea Europeană. De ce? Pentru că mai întâi se asigură securitatea și după asta intră Știți în cum, Uniunea Europeană. noi suntem generația care am crescut cândva cu aici, în bostanierii noștri, alt politică ne-a fost politică, alte insuflată. stereotipuri. Știți că vrei, nu vrei, dar nu te poți debarasa de asta. Deci NATO pe vremurile cele era socotit dușmanul numărul 1 și agresor și așa mai departe. Și ea că aici undeva o rămas că încă e tot așa parcă. Cu toate că cred că nu e așa, da? Nu știu, îmi vine greu să răspund așa. Despre, de exemplu, ulterior, noi suntem un popor român, dacă ne-am unit cu România, deja am intrat în NATO și Uniunea Europeană. Despre asta ce părere aveți? Și unirea cu România. Deci, așa parcă ar fi normal și cred că și bine că să ne unim. Dar alta, că când am fost și eu vreo 2 ori, nu prea sunt bat tare prin lume, dar am fost în România de câte ori și stăteam de vorbe ca așa cu oameni simpli de mine așa. Și, deci, măi, dacă suntem frați, hai să trăim ca frați. Dar voi, dacă aveți, pentru că cum să-i convingem pe miile de ruși, ucraineni care sunt locatari la ai noștri, cum membri ai țării noastre,
fac parte din poporul nostru, să-i convingem că și ei sunt aceleași neamuri cu noi. Și, Dar într-un sunteți fel, de acord că avem aceeași limbă, avem dar aceleași cum nu tradiții, avem, dacă ne aceleași descurcăm dansuri, fără traducător? acele dansuri, Da, dansăm. aceleași boci și aceleași dureri și aceleași bucurii și e clar că da, așa de acum, poate nu zeci de ani, dar chiar poate secoli de când suntem într-un fel mai izolați, mai așa. De la într-un factorii, fel și- de la factorii pentru frumos, tot suntem. Da. Ei, și mai înainte mai fost, pentru că mai citim cărți vechi acolo, așa mai găsim noi, că și chiar pe vremea domniei lui Ștefan și alți domnitori ai țării Moldovei, deci care totdeauna aveau conlucrări, conflicte cu rușii, dar să mai împrieteneau, să mai... Eu știu, era bine când se înțelegeau popoarele fără arme și fără... Da? Ce să facem? Cine s-a așteptat la așa un război cum ăsta din Ucraina, că cu toate că Putin abia ieri, alaltă a recunoscut că este război și nu e doar o O operațiune operațiune specială, da.